lumea și bine v-am regăsit la un nou episod. După cum ați văzut și în titlu, în episodul de astăzi vom face rigor de aluminiu, după cum vedeți și acolo. Aici am pus doar câteva cărămizi, care am pus două era acolo, câteva cărămizi. Aici un arzător care pune la cuteria aceasta, apoi este creșterea. Asta e un instinctor care l-am dat în jumătate. Acum voi aștepta doar să se topească și ne vedem. Înainte de a turna, dacă vedeți acolo în interior este o fel de spumă. Aceea e impuritatea. Aceea trebuie doar să o scoatem și să o aruncăm. Aceea nu e mai mult. Bun, acum va trebui să luăm o formă. Eu am acest transformator care va trebui să-l încălzim puțin deasupra focului, doar ca să se suce acea umiditate din el pentru a nu se face abur și să sară. După aceea trebuie să îl punem pe o bucată de o cărămidă sau ceva. Și acum trebuie doar să-l turnăm. Bun. Am oprit gazul. Acum luăm așa și îl turnăm. Wow! Ups, am dat pe lângă. A mai rămas puțin. Da, merge. Cam așa arată. După aceea va trebui doar să lăsăm să răcească, îl scoatem și gata. Avem rigoul. Aici a mai rămas puțin pe fund, dar ăla îl putem scoate și să îl topim din nou dacă vreți. Și la fel și acea impuritate, probabil că a mai rămas puțin aluminiu prin ea. Mai merge topit odată, să vedeți dacă a mai rămas puțin aluminiu. Cam asta a fost. Asta a fost topitoria mea, să zic așa. Doar un arzător. Atât. Dacă v-a plăcut, nu uitați de un like și un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!